Elena, bună seara! Bună seara, Chinat. Bun venit, dragi exploratori ai minții inconștiente! Astăzi vă invităm să descoperiți împreună cu noi o nouă sesiune de investigație fascinantă, în care Elena vă pătrunde în adâncurile memoriei ascunse, fără să cunoască subiectul dinainte. Totul se va dezvălui doar în starea de hipnoză, oferind un spectacol autentic și plin de surprize. Pregătiți-vă pentru o călătorie misterioasă în lumea regresiilor și a mesajelor din trecut. Nu uitați să lăsați impresiile și teoriile voastre în comentarii. Vizionare plăcută și lăsați-vă hipnotizați de mister. Elena, dacă ești pregătită, inspiră și expiră de câteva ori profund și relaxează-te. Simți cum corpul tău se lasă ușor în voia relaxării. Cu fiecare respirație, inspiri calmul și expiri toată tensiunea. Imaginează-ți cum un val de liniște se răspândește de la cap și până la degetele picioarelor tale. Mușchii tăi devin mai moi, mai grei, ca și cum ai pluti pe un nor confortabil. Fiecare sunet din jur te relaxează și mai profund. Iar vocea mea te ghitează ușor spre o stare de pace. Număr de la 5 la 1 și cu fiecare număr te cufunzi de 10 ori mai adânc și mai profund. 5. Totul devine mai relaxant. 4. Mintea ta e limpede și calm. 3. Simți cum te-au părăsit gândurile și grijele. 2. Încă un pic și ești aproape acolo. Și 1. Acum ești complet relaxat și într-o stare perfectă de hipnoză.
Număr de la 1 la 3, iar la 3 ne deconectăm de la conștiința colectivă. 1, 2, 3. La 3 ne întâlnim în spațiu hipnotic. 1, 2, 3. Liber. Liber. Minunat. La 3 ne ridicăm frecvențele și nivelul energetic până la maximum posibil pentru noi. 1, 2, 3. Număr de la 1 la 3, iar la 3 te conectezi cu informație legată de solstițiu de vară. 1, 2, 3. Se percepe un fel de aliniere a unor planete în jurul orbitei Soarelui. Este o mișcare de rotație a Soarelui cu 30 de grade mai încet, îmi vine să spun, decât uh, mersul obișnuit pe ax. Și totul este legat de uh, dinamica din univers a planetelor. Percep. Este planeta Pământ în aliniament cu Soarele. Eu văd, cum să spun, aici în față Luna, aici e ca se formează un triunghi. Soarele, se văd și alte planete și Pământul în partea așa și se percepe ca și poziție, nu știu, îmi vine continuu unghi de 30 de grade. Deschis este puțin, dar se stă mai mult, mișcarea este mai lentă, înțelegi? A planetei în jurul Soarelui. De aceea, din punct de vedere astronomic, avem uh, ziua mai lungă și ca și număr de ore și noaptea mai scurtă, deoarece se încetinește această mișcare a planetei în jurul Soarelui și se stă mai mult în poziția, deci cum vine, Soarele vine ca o lumină aia, ca o rază, ca un far, știi? Și în momentul când mișcarea este mai lentă, se stă mai mult până decât de obicei. Asta observ eu. Informația vine din punct de vedere astronomic. Are legătură cu mișcarea planetară. Restul de idei și croșetări pe lângă subiect sunt în funcție de ideologii și dogme. Ce energie universală simți că atinge apogeu în acest moment de solstițiu? Un fel de schimbare se percepe energia. Un fel de spălare, aș spune.
pentru că lumina proiectată pe o perioadă mai lungă de timp are rolul de a pătrunde ca și foton, ca și spectru în profunzime în toate unghierele, îmi vine să zic, în toate structurile. Uh, și propagarea se percepe în expansiune când ajunge ca reflexie către planeta noastră, că doar despre asta vorbim, adică nu mă leg și de alte planete, iar cumva Luna este undeva în spate, mult mai departe, uh, comparativ ca și cum nu mai are o influență atât de puternică. Să știi că percep informația că Luna ar fi, din, cum să zic, din punct de vedere ezoteric, ar fi partea întunecată, ca și cum este umbra Terei. Partea întunecată înseamnă minusuri, negativul. La asta se referă imaginea care o percep, adică cum un om are o umbră, așa și în umbră se regăsesc toate chestiile negative de care noi nu suntem conștienți, așa și planeta, luna reprezintă partea întunecată a lumii, să spunem, a gândurilor, a întunericului, a teluricului, a tot ce este în background și nu se scoate la suprafață. Iar soarele este când se propagă lumina aceasta în acest moment uh, din iunie, din luna aceasta iunie, e ca și cum pătrunde atât de adânc și scoate la suprafață din umbră, adică dar de fapt din ceea ce este ce ascundem noi. Deci are efect la nivel de conștiințe umane, locuitorii ai Terei, scoate din tenumbre cele mai întunecate ascunzișuri, adică ceea ce ascundem. Este un efect de, nu de bumerang, de de curățare energetică, în care vrei, nu vrei, energia care se propagă are influență și asupra noastră, nu doar vorbim din punct de vedere astronomic, iar influența asupra noastră este că scoate din cele mai întunecate colțuri ale subconștientului și tot ce înseamnă mizerie, ascunzișuri, minciuni, e ca și cum vine ca o și împinge la suprafață să iasă din umbră ceea ce noi de fapt nu vrem să scoatem. La nivel bazic aici, minciunile ies la suprafață. În aceste momente, să spunem, în care există acest echinocțiu de vară și în orice formă de echinocțiu, ascunzișurile nu mai ies la suprafață. Nu toate, dar mai ies. Persoanele care mint sunt descoperite, persoanele care ascund, tot ce este pe minciună mai iese la suprafață. Nu spun că tot, dar mai iese. Încep știi, ies la suprafață chestii care poate unor persoane nu le convin. Încep să cadă măștile unor persoane, știi, tot ce este ascuns iese afară. Că vrea persoana, că nu vrea, nu are cum tu ca și ființă umană nu poți controla universul, cum se mișcă și ce efect are lumina în, în partea de întuneric. Că nu vorbim doar de lumina energetică a soarele asupra
Universului și influența asupra Terei din punctul ăsta de vedere, este și efectul acela de ieșirea la suprafață a celor mai întunecate ascunzișuri proprii și personale ale oamenilor, atât la nivel de individ cât și la nivel macro. Este aceia doar care nu vor să arate sau și cei ce nu pot arăta, nu sunt Absolut capabili. nu scapă nimeni. Mhm. Plus că acest eveniment astronomic are influență foarte puternică și din punct de vedere numerologic cu anul respectiv. Se percepe așa, ar fi un an în care și vrei să te ascunzi, tot ești văzut și tot vor cădea măștile, tot vor cădea cortinele, tot la un moment dat, vor ieși mizerile la suprafață și ceea ce ascundem în subconștient sau și conștient. Sunt atâtea persoane care ascund conștient diverse. Acel nouă Este este un fel cauza. de acest an are legătură astăzi, nu astăzi, scuză-mă, cu acest echinocțiu este un fel de îmi vine un nod karmic care se desface și vor mai fi. Așa se percepe. Cum se modifică percepția ta asupra soarelui? Nu ca stea, dar ca conștiință în această zi. Poți să mai repezi? Ceva s-a întrerupt și eu n-am auzit. Cum se Cum se? modifică percepția ta asupra soarelui, A nu mea? ca stea, da, ci ca conștiință în această zi? Nu-mi dau seama cum se modifică percepția mea Mergi asupra soarelui. în Nu această înțeleg. perioadă și simte percepția ta cum se schimbă față de soare. Nu ca stea, ci ca conștiință. Nu înțeleg. Bine, o să ți-o dau repetat mai târziu. Ce legătură invizibilă între pământ și cer simți că se amplifică în această zi? Între pământ și cer Între sunt niște pământ, straturi doar de temperaturi și, uh, cum să spun, precipitații condensate, care noi definim ca cer. Iar ceea ce vedem, chestia asta albastră deschis ca ziua și noapte, este, nu este, cum să spun, este stratul până la centura Van Halen. Nu, să știi că definiția cer se percepe un fel impropriu spus, pentru că sunt doar niște straturi atmosferice. În conștiința umană, cer, percepția este de nivel religios, că altă natură. În, în funcție de concepte. Nu, dar de fapt sunt doar niște straturi atmosferice. Și o, cum să zic, zona de înveliș, să zicem, stratul, cum ar fi la noi pielea epiderma al planetei. Și apoi apare centura Van Halen și apoi Universul.
Nu are nicio legătură cu relevanță, cu ceea ce sunt scrieri din punct de vedere spiritual, religios, cu ceruri, cu entități de lumină falsă, improprie, cu... Acestea sunt doar, cum să spun eu, pentru, ca și concept, o invenție pentru umanitatea care era, din punct de vedere al conștiinței, neputând înțelege că se vorbea de dimensiuni, portaluri și cuvântul alocat cer și ceruri, de fapt, făcea referire la dimensiuni și portaluri, nu la, din punct de vedere ca și înveliș ce este. Nu are nicio legătură. Ceea ce în culturile și, cum să spun, în structurile acestea care New Age sau religioase, care vorbesc despre ceruri cu ființe, zeității în care, sau Dumnezei, sau arhangheli și îngeli, ei de fapt se raportează la ceea ce se numește dimensiuni, nu la stratul atmosferic care înconjoară planeta, că e normal. Doar că sintagma asta a fost folosită în vechime pentru o conștiință umană nedezvoltată, neputând înțelege și accesa cuvântul dimensiuni și uh, portaluri și alte lucruri. Aici nu Bine, are cu cerurile, poate dacă vrei altfel să fie, să se existe, să mă uit. subînțelege pământul pe de o parte și o altă lume în afara pământului. Legătura Cu entitățile din univers? cu universul. Da. La ce să mă uit? Cum se schimbă această legătură? Se amplifică Păi legătura. în legături există în sensul că în acest moment, nu astăzi, acum, secundă, când există echinocțiul de vară, de iarnă, de primăvară, pe Terra se deschid portaluri, deoarece oamenii cu asta se ocupă. Că sunt vrăjitoare, că e ritualul din biserică, că e ritualul satanist, că e ritualul New Age, că e ritualul modernist, nu mai contează. Toată lumea face ritualuri. Pe Terra se practică ritualul. În momentul când se practică cum să zic, în acest timp, energetica este mai puternică pentru că și universul există o altfel de dinamică și vibrațiile sunt mai puternice, mai înalte, ca să spunem așa. Și când vorbim de vibrații mai înalte și mai puternice, există posibilitatea ca să se materializeze mai repede gândurile, dorințele, ritualurile, că și aia este tot o formă de informație și energie, o energie informată, ritualul de orice natură. Pentru că energia este mai puternică dintre Soare și Pământ, pentru că sunt mai aproape, de am și specificat că Luna este undeva mult mai departe. Nu mai are o influență de magnetism atât de puternică, se percepe că nu mai o trage în spate, ca și cum nu, magnetismul dintre Lună și Pământ nu este foarte slab. În schimb, în acest moment de echinocțiu, este foarte puternic atracția dintre
Pământ și Soare, adică fiind mai aproape, să spunem. Uh, Cei care se ocupă cu cercetarea astronomică știu coordonatele și acolo se dă cu cifre exacte, cu câte grade și în pe ce axă este. Se amplifică puternic energia și vibrația cu plus. Și în dimensiunea noastră există posibilitatea de materializare mai rapidă. Cam asta este explicația. Bine. Cum percepi timpul în această zi? Se oprește? Se accelerează? Este în funcție de fiecare, odată de fiecare individ în parte. Dacă mă uit așa, aș spune că se expandează. Așa se percepe. Percepția este de expansiune, nu de accelerare. De, da, expansiune. Accelerarea înseamnă comprimare. Că din punct de vedere al vibrației se pot accelera niște lucruri? Da, dar percepția este așa. Vibrația și energetica ajută la materializare, se accelerează lucrurile prin materializarea a ceea ce ne dorim sau gânduri sau orice altă situație. În schimb, ca și măsură de timp, se simte o expansiune și se poate reda ca o scurgere mai înceată a timpului. Așa se vede. Ai spus despre o diferență a scurgerii timpului în dependență de careva persoane, Sunt de nivelul lor, percepții. Sunt percepții percepții doar. doar, da? Da. Sunt percepții. Noțiunea de timp este introdusă în sistemul nostru planetar. Sunt careva cicluri globale care se încheie sau cicluri personale. Din punct de vedere energetic, aș spune că se percepe ce văd un clocot, o vâltoare, ca și cum energetica, ca aia am spus, scormonește și scoate la suprafață. Și atunci când scormonești și scoți la suprafață, începe să clocotească. Se percep disensiuni. Este ca un început. Nu este un sfârșit, este un început. Așa se percepe în momentul evenimentului din acest an. Poate în alți ani a fost altceva. Eu vorbesc de acest eveniment. Este un început. Este o poartă deschisă. Poartă înseamnă, din punctul nostru de vedere, portal. Nu este doar una. Se percepe cuvântul amplificare a energeticii și rezonanța Schumann se modifică în sensul de creștere, și de aia se percepe accelerare, dar nu pot spune o poartă, pentru că unul la mână sunt atâtea porți sau portaluri Mhm. deschise de către umani. Bine, un început, Da, o deschidere către ce? nu mă pot raporta la un Nu, singur. nu la portal, la o, să spunem, o ușă deschisă, Aici este cu relativitate. Mhm. Pentru cei care nu-și doresc, e oricum e deschis. Vrei, nu vrei, iarăși revin la aceeași imagine. Vrei, nu vrei, ea oricum este.
Pentru cei care vor și așteaptă, da, uite, modalitatea cum ai exprimat o poartă deschisă, adică un început de ceva, este mult așteptat, să zicem. Dar pentru cei care au de ascuns, Oricum nu. ești Deci, împins să treci. n-ai cum. Evenimentele nu țin, cum să zic, dinamica din univers și energetica se schimbă, nu ne întreabă pe noi. Noi suntem doar pionii. Ce se află pe partea cealaltă? Iar nu-mi dau seama ce înseamnă cealaltă. Mergem unde? Nu Se, înțeleg. se începe un ciclu nou? A, când am zis un început, Da. deocamdată se scormonește, se clocotește, se mai ies la suprafață, se spar bășicile, vorba aceea, baloanele, Este as- undeva se fac explodări planificat nervoase. acel Nu, început? nu există planificare în univers. Este o normalitate a evenimentelor care așa se succed. Anumite evenimente din univers nu întreabă pe nimeni sau nu poate fi controlat. Acest început deocamdată nu are finalul acum sau într-o apropiere imediată. Este un început într-un timp mai îndelungat, care nu se sfârșește acum. Tot ce înseamnă această clocotire, spargere de bășici, știi, este, cum să zic, lumina pătrunde în dedesubt și scoate la suprafață. Ea va pătrunde, adică, cum să spun, ea a pătruns, efectul s-a făcut. De-abia de aici încolo încep să se vadă efectele. Atât la nivel de individ, cât și la nivel de planetă, situații, guverne, orice. Evenimente, orice. Ideea este să fim atenți în dreptul nostru, Ce ca să vedem ritual ar schimbările. trebui în această zi readus la viață? Nu, cum să-ți explic, adus la viață când pui accentul pe ritual, asta ține doar de conceptul uman, de ceea ce fac, ce se întâmplă aici pe Terra. Cuvântul ritual are conotație și vibrație joasă. Ce pot să spun și ce percep, nu specific ca ritual, ci ce putem face în dreptul nostru la nivel de individ este de curățare a subconștientului în acest timp, în aceste momente de evenimente astronomice, pardon, că nu este vorba de astrologie. Când ai pus accentul pe ritual, vibrația a scăzut rău de tot, deci se duce jos. Cuvântul în sine are o vibrație joasă. Dar când m-am conectat la altceva, am văzut că vibrația este alta. Din păcate, convertirea acestui cuvânt ritual a scăzut vibrația lui. Și ceea ce se face în general în ritualuri scade vibrația. De asta nu m-am raportat la acest cuvânt. Ce simboluri sunt legate de această zi? În funcție de culte. Nu este o particularitate anume. Simbolistica este definită de organizații, culte, secte,
conștiințe colective. Nu are... Echinocțiul nu vine cu vreo simbol. Simbolistica este a ceea ce regăsești ca și scrieri pe aici pe Terra, este din acele civilizații care au lăsat în urma lor o scriere sub formă de simboluri, ca și conexiuni cu o vibrație diferită de cea obișnuită. Simbolistica este diferită de la cultură la cultură, de la dogmă la dogmă și de la credință la credință. Nu este un singur simbol, nu există o singură simbolistică, nu are legătură cu ce se întâmplă în univers, ci este are legătură cu cei care au fost, ca și civilizații, ca entități, cu noi, vorbim de prezent, și ce facem. Adică dacă folosim un simbol, cel din creștinism, e în funcție de credința care o aloci. Fiecare simbol are o vibrație anume. Și ăla pe minus și ăla pe plus. Dacă folosim o simbolistică din, uite, din, venea să zic cuvântul usui, uh, cel care a lăsat scrierile din Reiki, că acolo sunt foarte multe simboluri, au o altă vibrație. Dacă folosim simbolistică mm, sumeriană, care am găsit-o, uite, acum pe niște tăblițe, este o altă vibrație. Fiecare simbolistică deschide la nivel mental, accesează câte o conștiință, să știi. Se observă că fiecare, în dreptul lor, accesează ceva ca și conștiințe. Cei care au lăsat simbolistica sunt conștiințe. Și prezentul, cei care o folosesc, se conectează la acele conștiințe. E interesant chestia asta. Ce energie este necesar de a amplifica în acest moment la noi, la fiecare de noi? Curățarea, îmi vine constant curățarea. A minții și a sufletului. Cum o Și a putem face? subconști. Fiecare în dreptul lui, în funcție de ceea ce simte. Dacă simte, sunt persoane care nu simt asta. Meditație, stare de prezență, identificarea emoțiilor negative, identificarea comportamentului pe minus, a gândurilor pe minus. Terapii sunt specialiști care te ajută să-ți identifici ceea ce nu ești conștient de ele. Dacă n-am urmărit calendarul, nu am ști care este data, am putea simți acest Da, moment. da. Cum? Cei care au, nu vorbesc neapărat de o parte subliminală, mm, este o altfel de vibrație. Poate da, cum? Răspunsul este conștient. Inconștient, cei care nu, adică nu sunt prezenți, nu sunt conștienți și sunt scufundați în treburile cotidiene, atât de mult aprofundați acolo, ei nu sunt conștienți sau nu simt chestia asta, dar oricum evenimentul se întâmplă. Așa că, vrei, nu vrei, expresia iarăși revine. Conștient, inconștient, neconștient, evenimentul există. Îl aștepți sau nu îl aștepți? Vrei, nu vrei, El rămânem va acolo. veni. Este un eveniment care nu are legătură cu noi, ci Dar ne cuvântul afectează. eveniment, să știi că cuvântul afectează,
În momentul când este verbalizat, iarăși este o vibrație joasă, în sensul de negativ se simte uh, negativism, adică ne afectează cuvântul în sine, este ceva care nu ne convine, știi? În schimb, ne amprentează, Amprentează. este altfel ca și conotație și putem să vedem partea benefică. Când spui afectează, este partea nebenefică. Orice cuvânt care îl folosim are o amprentă și o energie. Starea de prezență. Vorbim. Care e amprenta asupra naturii în această zi? Modificări, ceva, zici, energizare din ce observ. Doar că, din păcate, ceea ce se lucrează cu harpul și cu alte sisteme e cam urățel ce se întâmplă cu natura, adică modifică straturile ionosferice. Asta vorbim ca dispozitive și așa. Dar din punct de vedere energetic, observ la tot ce înseamnă regnul animal, o amplificare a simțurilor mai puternic decât o au de obicei. Ceea ce se mai întâmplă, sunt și umani care li se dezvoltă doar în acest timp, după aia se revine la setări, un fel de ceea ce s-ar numi clar audiție, adică se ascut anumite simțuri și percepții, dar dacă ești atent, le simți. Depinde că sunt, nu toți simt. Cei mai senzoriali simt. Persoanele senzoriale, extrasensibile. Se pot amplifica multe, atât pe negativ cât și pe pozitiv, adică stări emoționale, irascibilitate, toate se amplifică în acest timp. Toate se amplifică. Și cu plus și cu minus se amplifică. Ce umbre din noi e posibil de ars în această, de lumina zilei? Frici, blocaje, iluzii, ce pot fi arse? Ele pot fi arse oricând în momentul în care ești conștient de ele. Ideea este că și ce ai enumerat, el normal, ar fi indicat, pardon. Dar la nivel de conștiință e necesar întâi o identificare și ne fi în starea de prezență, adică a sta fix în dreptul tău, la stările tale, să fii atent la stările tale, la gândurile tale, la emoțiile tale și nu la ale altuia, nu la ce fac alții pe exterior și alții sunt vinovați și altul mi-a făcut și altul mi-a adres, ci de ce mi-a făcut și de ce mi amplifică mie, ce îmi scoate la suprafață. Asta e pasul de identificare. Arderea, să spunem, cu și cuvânt alocat, e bine de făcut oricând. Că acum te scormonește energia și poate ți se amplifică niște lucruri, sentimente, stări și persoanele care își pot identifica lucrurile astea să poată să aibă conștientizarea necesară să poată să le treacă, e super, e wow.
Dar când ești în miezul problemei, când e amplificarea, te zdruncină că orice vine ca un cutremur și scormonește și... Da, am văzut la nivel energetic, în general, peste tot, clocoteală. Clocotește. Și așa se amplifică, se zgândără, se cutremură. Și vorbim de conștiință, nu de mișcare tectonică. Ce polarități sunt chemate să se armonizeze în această zi? Plusul Deci, cu minusul. Negativul cu pozitivul, umbra cu întunericul cu lumina. Răutățile cu beneficul, ca să zicem așa. Maleficitatea iese la suprafață din fiecare individ în parte. Orice sămânță și orice formă de agresivitate, negativitate, orice iese la suprafață în aceste momente. În toată femininul, lumea. masculinul, Vorbim de energiile sexuale, da, se pot armoniza în această zi? nu, totul se amplifică. Este un moment de amplificare, nu este de armonizare. Armonizarea vine după, este efectul, dar știi, armonizarea vine mai încolo, dar întâi trebuie să iasă la suprafață. Întâi spălăm rufele și apoi le punem la uscat, aia armonizare. Ce Ca și, energie pământească și ce energie cerească, iarăși folosesc cuvântul ceresc, probabil nu e corect nu, să știi că folosit. nu are loc aici, nu este, este preluat din Mhm. gândirea colectivă acest cuvânt. E necesar să fie înlocuit pentru că mă duce și ne raportăm la dogme sau la ritualuri sau la, cum să spune, inițieri Bine, ce care energii folosesc sintagma. se întâlnesc în corpul nostru în această zi? Merge vorba de energii înalte și joase. Pe cum la nivel planetar, așa e și la nivel individ. Am redat mai devreme că în fiecare individ în parte, că îți convine, că nu-ți convine, te zgândără la negativ, la umbră, la tot ce e pe minus. Alea sunt, adică ți se scoate, adică cum vine energia benefică asta, vine și îți intră și scoate la suprafață pe cele mai ascunse. Nu vorbim doar de secrete, vorbim și de agresivitate, și de gânduri, și de emoții, și de orice formă de întuneric, de negativ. Asta se întâmplă la nivel de individ și nu numai. Este o propagare în masă. Este această zi folosită de careva entități? Da, se culege foarte multă energie. Când se folosesc ritualurile, păi cine i-a îndemnat pe toți umanii de vechime faceți ritualuri? Că dacă era doar vreo entitate, să spunem, dacă nu era o entitate, poate nu se ajungea la ritualuri. Cum să? Recoltează atâta energie acum, în prezent. Mamă, deci furturi, contracte de suflet pe suflet. Deci ce se face acum? Știi care cu ritualul lui? Cedări de diverse. Da, e treaba lor, nu e treaba noastră. Nu intrăm în grădină la alții. Ia uite și Vaticanul ce face. Că am văzut acum. Ritual ce fac și. Ne spui și nouă ce ritualuri? Se folosește un fel de foc. Nu vorbim de ritualuri de la negative și urâte. Se folosesc o cantitate de lumânări din alea așa mai lungi. Un fel de foc se invocă să se deschidă un portal mai mare și se deschid, cum spunem, uite că aici m-am conectat la ei și este o dogmă,
ceruri cu anticeruri, să zicem, din punctul lor de vedere, da? Adică dimensiunile, se deschid ambele dimensiuni și, mamă, ritual pus, hai să mă desconectez, îl invocă fix pe Satan să fie la ei acolo. Mă deconectez. Programare prin lumină? Nu, e pentru întuneric. Camuflată cu lumină. Păi asta. Camuflată. Lumânările pentru ce? Pentru a... Pentru a deschide portalurile și a le menține deschise. Se face recoltare de suflete foarte mult. Bine, Elena. Te deconectezi de la toate fluxurile informaționale, le ștergem toate urmele și amprentele care le-am lăsat. Voi număra de la 1 la 5, iar tu te vei întoarce în prezentul din care îți vorbesc. 1. Simți cum corpul tău devine din ce în ce mai ușor și îți simți corpul liber și leger. Te simți bine și minunat. 2. Simți o stare benefică în tot corpul tău. 3. Îți ridici frecvențe la valoarea ideală pentru tine și simți cum corpul tău recuperează forța și energia. 4. Te simți liberă, te simți împlinită, te simți energică, te simți fericită, te simți iubită. 5. Ești aici și acum. Dragi exploratori ai inconștientului, am ajuns la finalul acestei călătorii. Prin straturile timpului și ale memoriei ascunse, vă mulțumim din suflet pentru prezență și reacțiile voastre la informațiile surprizătoare dezvăluite astăzi. Fiecare comentariu, like și share ne ajută să aducem investigațiile mai departe. Sincere mulțumiri pentru Elena, al cărei talent și deschidere a făcut posibil această experiență fascinantă. Dacă ați fost intrigați de ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați și să activați clopoțelul de notificări pentru a nu pierde următoarele sesiuni. Până data viitoare, rămâneți curioși și deschiși la misteriile pe care mintea noastră le poate dezvălui. Vă urăm liniște și descoperiri interioare. La revedere, numai bine! La revedere!